Salut! Chestia asta se aude? Ok, cred că da. Salut toată lumea, salutări, salut, bună seara, bună ziua, când vă uitați la video ăsta. Eu sunt Vlad, dar multă lume spune Magical și ăsta este primul meu video. Din păcate nu am știut ce să pun pe ecran în video ăsta, așa că v-am lăsat un gameplay de FNAF 4 Nightmare. Um, da, deci, eu sunt Vlad, putem spuneți Magical sau Oase și bine ați venit pe canalul meu de YouTube. Pe acest canal de YouTube aș vrea, în primul rând, să uh, postez în totalitate, să postez jocuri horror în totalitate. Ca mai multe chestii, demonologist, nu știu, chestii, jocuri pixel, jocuri horror cu pixel, jocurile astea, jocurile horror în general. Dar vă dați seama că o să mai postez și jocuri normale, adică, nu știu ceva. Dar sub orice chestie nu o să încerc să nu postez Roblox. Și îmi pare rău dacă mă mai încurc în cuvinte, doar că este ora 12:49 și sunt mort de somn. Um, Am stat ceva timp să fac microfonul pentru că aparent mă auzeam în ecou astea și asta era foarte de căcat pentru că am mai avut o tentativă să fac și mă auzeam în ecou și robotic și am stat jumătate de oră, o oră să caut rezolvări pe YouTube și Google și astea să văd cum aș putea să fac și am aflat până la urmă. Chiar cred că o să fac un tutorial pe chestia asta, dacă ar fi, că s-ar putea să fie mulți oameni care încearcă să se apuce cu OBS-ul să filmeze și astea și se aud în eco și robotic. Că știu că multă lume a pățit ceva de genul. Deci, da, o să păstrez jocul în general, da, nu o să încerc să păstrez Roblox. Uh, da, sincer, nu prea mai știu ce să zic. Sunt în pană de idei. Um, O să mai postez și CS, niște partide de CS cu prietenii, vă dați seama. Uh, Jocuri, o să postez Hotline Miami, Katana Zero, pentru că mi se pare niște jocuri bune cu pixel, adică jocuri indie mișto. Uh, Bine, de fapt nu știu dacă e indie Hotline Miami și Katana Zero, dar na. Oricum la ora asta nu prea se gândește. Da, o să mai postez Among Us când e să ne mai jucăm cu eu și cu grupul meu de prieteni. O să postez Demonologist, că l-am luat recent și ne-am chinuit cu un prieten să-și facă microfonul jumătate de oră, că avea ceva problemă. Nici acum nu știu cum și l-a făcut, că eu nu eram atent. Scuze, Andrei. O să mai postez și Phasmophobia, dacă e Lethal Company. Dar să le jucăm. Să le jucăm. Și da, dacă uh, e, o să mai postez jocuri, de exemplu Batman și astea, dar v-am zis, eu o să mă acces foarte mult pe jocurile horror. Un joc pe horror pe care chiar aș vrea să-l postez pe canal, nu îl pot lua încă pentru că, na, nu se poate, ar fi Lone Shark. E un joc despre un marinar care are o dobândă și să-ți plătească să ia pești și astea. Este... Este un joc foarte mișto. Nu l-am văzut, am văzut puțin din el, 10 minute de gameplay, dar și am zis să mi iau, pentru că, așa. Um, O să postez, dacă ar fi Puppy Playtime, pentru că am jucat jocurile și mi se pare chiar foarte mișto. Puppy Playtime Chapter 1, 2, 3 și 4. Mi se par niște jocuri care chiar merită, chiar sunt, chiar au potențial. Mai ales Chapter 4 mi-a plăcut. Um, Pro ăsta
Da, o să mai postez și FNAF, dacă e să joc jocurile FNAF. Bă, eu am terminat toate jocurile FNAF de vreo 30 ceva de ori, adică mi-a plăcut mult franciza de jocuri și chiar m-a fascinat, adică mi-a făcut copilăria mai frumoasă, ce-i drept. Țin minte că mă rugam de maica mea să, să-mi iau și eu jocul ăsta și de fiecare dată când era ștecă în zonă și futul în gură pe Freddy. L-am înnebunit când era mic pe taică meu cu Freddy, cu astea, era cea. Da, o să mai postez. O să postez și Dead by Daylight și de toate. Dar până atunci cam asta a fost. N-am vrut să fac un video lung să fie mult în timp. Doar am vrut să explic așa ce am de gând să fac cu canalul. Poate, da, nu știu. Păi da, cam atât a fost. Eu zic că am zis cam tot ce trebuie. Sper că n-am uitat nimic să zic. Și da, uh, eu am fost Magical și ce pot să zic? Ne revedem la primul joc. Pa, pa!